la un videoclip. Astăzi ne-am reîntors spre Minecraft și suntem cu Ianis. Acum noi suntem. Bună Ianis și ne Salut! facem același videoclip. Și el face videoclip și eu fac videoclip. Auzi? Și de-aia trebuie să ne dăm pământ la început. Deci o să vă arăt aici off-camera mai muncit la acest pod care l-am mai extins. Și aici începem să facem ca un mic drum spre village. Doar că trebuie... Am niște torțe. Ce? Niște, nu de aici pe pod. Sus, când te urci. Niște torțe, zic. Ultimul episod a fost când, frate, acum o lună, cred. Da. Și ignorați în papagalii care zbiară. Da. Ui, auzi, știi și tu unde avem niște... Da, știu, la barrel-ul care scrie pe el barrel. Podul, nu podul, drum să punem... Da. Ia să vedem care villager doar în casa asta. Bă, dar nu doarme niciun villager în casa care am construit-o, doarme. Pentru că nu prea am făcut ca să trebuiască... Că ultimul videoclip la tine parcă am făcut ferma asta. Eu zic să mai facem niște chestii așa, chill. Da. Dar episodul ăsta e mai mult așa chill, adică e mai mult ca să ne readucem aminte ce am mai făcut înainte, nu-i foarte... Da. Stați puțin. Da, disconnect. N-am venit înapoi. Da, aș putea să încerc să fac o casă, dar sincer ar merge construcțiile alea mai complexe pe alt videoclip, dar eu știu să construiesc o fântână. Eu știu să construiesc o fântână care o să-ți fac undeva pe aici. Dar oare unde să o bag? Oare... Eu cred că aici, eu cred că aici ar merge, uite. Stai puțin să-mi iau Ce face cățelul ăsta? Bro, ia vino. Eu am înțeles că e sete, dar nu halul ăsta. Sau de ce faci un shower, bro? Shower? Nu are voie. Aș da în el, dar nu știu dacă e câinele tău sau meu. Da, ok. Deci crezi că merge undeva pe aici? Că o să fie mică. altceva. Aici? Eu zic să facem village ca să mai reînnoim puțin. Păi nu, bă, că e mică, e de 3 pe 3, uite. 1, 2, 3. 1, 2. E foarte mică. Am făcut-o și pe lumea. Am făcut-o și pe lumea noastră mare. Dacă vreți să vă arătăm, dacă vreți să vă arătăm lumea noastră mare într-un episod, trebuie să dați like. Podcast, mi-am eu o idee foarte bună ca podcast. Yeah. De ce ai făcut aici, frate? Dude, ce faci? Am zis că eu fac. No. Nu e așa de mult, ai tu altceva
care au picat? Nu știu, am ăsta. Trebuie să le iei pe alea roz. Trebuie să le iei pe alea roz. Nu, am leaves. De ce că de ăla gen acolo era el sau ce? Bă! Ăsta crede că intră pe proprietatea noastră fără să fie omorât. Da, bă! Bă, dar leaves sunt aici. Bă, tot ăsta! Ia stai așa, când eu să-ți omorâm aici. Bă, oare să-l ținem pe ăsta captiv cu lamele lui sau să-l omorâm? Eu zic că ar trebui să-l ținem captiv. Da. Mai știi ideea de zoo? Eu zic să-l Da. ținem ca să avem lamele. Dar și pe el, că și el e destul de rar dacă stai să gândești. E mob. Da. Adică Stai să leg de ceva. Stai așa. Dar nu mai știu acum ce e aici. Stai să găsesc de la bă. Dar nu avem de la să legăm. Aici trebuie să fie cobblestone. Sau... Dar nu avem bă de la să legăm. Nu cred. Bă, da, cred că avem. Păi nu avem cum să n-a. Ia, leagă-l de fence-ul ăla care l-am pus. Uite, leagă-l de ăsta. Da, nu, cred că trebuie să-i omori lamele. Ca să nu mai fie legat de ele. Nu, treci încoace copile. Copile, așa. A, nu pot să-l pun de Dar măcar avem astea. Dar tot capilează. Uite-l. Se despaunează. Lasă-l. Împinge-l. Nu, dar eu zic Da. că nu o să se mai spawneze. Dar oricum se despaunează și nu rămâne. Dar lamele astea nu se despaunează. Știi, dar cum se... Ia că îi dau și o bucată asta. Și lui ăsta. Nu le omor. Le dau câte o bucată că au intrat pe proprietatea noastră. Bă! De unde ai părtat tu pe... Astea vor să le omor neapărat. Te omor. Vezi și câinele tine, ca nu știu tine. Ei! Ei! Copile, copilul meu. Mai geam. S-a teleportat la mine. Nu, m-a văzut pe mine. M-a văzut aici sus. Eu te-am văzut acolo. Shell. Iuda, eu simt. Bă, filmăm de 10 minute. Știu, pe bune. Da. Hai încă 10. Hai să colectăm și noi mâncărica. Bă, uite cum stau așa nu, șez. Ăla face shower. Ăla e toxic. Da, intoxicat. Deu, dar am inventarul full. Dude, n-am destul de ca să dau la hole. Mă refer la asta de creeper.
faci tu niște de... Da, am 18. Dă-mi și mie, please. Stai, Asta e mai să-mi fac ferma la loc. Pune și tu la groapă. Ce era aici? Nu înțeleg. Stai. Aici trebuia să fie... Asta... Cobblestone. Prieten, poți să te uiți pe... O să mă uit. Și unde aveam rockets? Am întrebat de 3 ori, am uitat. Sau dacă mi-ai zis de fiecare dată. Da, asta vreau să fac și eu, să replantez astea. Pune în golden, Chieret, pune în golden. Ok. Dar nu chiar pe toate. Da, pe toate, că o să mai avem. Mamă, avem! Și avem și o groază de nuggets, doar că sunt folositoare pentru... Avem și nuggets groază de gold. Ok, au ieșit 26. Dacă mai am încă 10 și o să-i fac și pe ăștia. Găsit rocket, am găsit eu rocket. Hai că mai fac un stack de gold, că mai găsim. Stai, ce n-ai făcut? Ce? Am făcut poate cam mult gold. Am 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 stack-uri de gold nuggets. Și am mai găsit și eu 7 pe jos. Wow. Da, poate avem cam puține totuși. Da, adică nu ți se pare asta? Eu Dar oricum o să le folosim imediat. Că e ușor de făcut rost. De alea. Da. Avem 12 minute. Wow. Eu m-aș duce să minez ceva, că nu mai avem diamante și n-am mai găsit de mult. Eu mai fac chestii pe la village mici. Dai stick-uri, mă duc acolo. Sau mai bine fac rost, că uite, n-avem nici carne de astea de oaie. Da. Și am găsit o groază. Bă, cât am găsit! Ce să n-avem? Bă, dar chiar noi n-avem oaie. Da, să facem rost de altele, că sunt destule aici oricum. O să pot să văd. Bă, dar ce ar trebui să colecționăm? Și mâncare de aia de mob. Nu de mob, de zombie. Ar trebui să colecționăm rotten flesh, care gen ca o chestie așa care ne arată gen câți zombie am omorât. Ar trebui să o luăm de fiecare dată când o găsim. Dar la ce episod suntem? Dacă sunteți noi la seria asta, să știți că unele episoade nu le-am pe contul meu și unele episoade, de fapt, unele episoade nu le-am pe contul meu pentru că le are și Vlad, pentru că el nu are content cât timp avem seria asta, dacă nu face și el. Și dacă sunteți noi pe contul lui Vlad la serie și n-ați văzut la mine, probabil n-ați văzut foarte mult din prima parte, pentru că vreo primele... De la început, pentru că primele 10 episoade Vlad nu le are. Vlad a început pe la 2, 13 să zic. Da, mai mult primele 15. Primele 10 așa sau 15 sunt de pe canalul meu și de-aia nu le găsiți dacă sunteți noi la Vlad. Nu ne-am gândit să facem un 2 pentru că nu credeam că această serie o să fie așa de apreciată și credeam că o să încheie mai devreme, dar că voi ne arătați suport la fiecare episod și ne motivează să facem mai multe. Da. Chiar dacă primim puține, le apreciem. Păi da, bă, dar gen, eu primesc 5 like-uri la un videoclip, înseamnă că am făcut 5 oameni fericiți. Da, bun, eu o să fac niște chestii cu lumină foarte tare pe tot. Și unde bucăți de mâncare de oaie? Nici nu mai sunt, oi. Mai iau de-astea de porc, pe aici.
găsit un cave micuț. Am găsit un cave micuț, cred că o să găsesc pe aici gold măcar. Și caută-și niște aia, că n-avem mai. A, dar nu e așa de micuț, dar n-am torțe. Da, uite coal. Și am de la mine. Nu! Silk touch, dar cred că pot să-mi fac și furnace. Trebuie să mă descurc cumva. N-am torțe, am silk touch pe pickaxe, chiar dacă am coal. Și n-am cum să craftez, doar că am de la de crafting table la mine. Și am și lemn. Stai ce? Stai, ce facem aici? Dar trebuie să le și prăje. Bă, dar ce... Îmi trebuie și cobblestone și am uitat că am de asta pe pickaxe. Atunci trebuie să-mi fac de la început, trebuie să-mi fac de asta. Wood. Ca să minez cobblestone. Așa pot să minez și eu coal acum. Am. Da, în tot timpul ăsta puteam să văd pe aici. Dacă vreți episoade cu Fortnite, vă facem. Păi poate, pentru că Adrian, care se uită la videoclipul ăsta, n-a dat like și mie mi s-a spart elița din cauza lui. Eu cam trebuie să mor pentru că nu pot să ajung acasă altfel. Iar acum eu o să vă arăt skill-urile mele de Bedwars player pentru că am wool și cu asta construiesc în Bedwars. Și să dăm clip la acest zombie! Ieși! Yeah! Bă, dar noi n-am mai făcut fântâna aia de care ziceam. Nu, lasă că o fac eu, e foarte rapid, ți-am zis. În sfârșit. Avem 19 minute, deci facem fântâna și după aia încheiem, o fac eu. Deci n-am dirt. Nu pot să mă duc, că n-am dirt, trebuie să mă urc. La fix. Stai să văd. Deci îmi trebuie 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, bam, bam, bam. Hai că 1. Îmi trebuie water bucket. Stai. Păi asta vreau să fac și eu. Exact. Chiar nu dau clickbait.
Și noi bucket. Ce? Bucket unde avem? Nu știu unde sunt. Că știu că e sigur într-un barrel de ăsta. A, uite bucketuri. Uite, water. Ce faci? Ce faci? Acolo stai. Nu! Acolo stai. Asta nu știu, nu știu cum singur. De ce am pus aia? Da, uite, gata, easy, am făcut-o. Bun. Mai am nevoie de un Wow, de ce e zombie de aia pe aici? Ce caută ăsta pe uscat? Ce? E un zombie de aia pe aici. Mi-a dat copper. Cum? Da, uite, asta e la setare aici. Am nevoie de un Gata, bă, am făcut și fontana. Ok, cam atât a fost pentru acest episod. Sau hai, vină și tu. Nu, n-am. Dar chiar ați mișto, dar le-ai făcut cam apropiate. Ar trebui să faci unul mai lângă casă. Ara, le-ai făcut. Vede că așa am și testat cu astea. Și una care n-am terminat-o, am făcut. Uite aici, stai un pic să mai fac și pe asta. Și pe în cealaltă parte. Că arată mult mai bine decât torțe, eu zic. Da. Și mai fac încă una real quick. Sau nu. Eu zic că e un pic mai frumos să adaug unele următor. Da, hai, vină cu aia. Hai să facem outro-ul. Deci, cam atât a fost pentru acest episod. Vă mulțumim pentru vizionare și o să ne revedem data viitoare. Pa, pa!